aici am improvizat noi. Uite cât de riscant este, cum alunecăm. Uite, coborâm, noi ne-am pus panouri de tachii, dar pe umezeala asta cum să mai coborâm? Sau cum să coboare maică-mea la 71 de ani? Când a fost ploaie data trecută, a alunecat și a căzut, are genunchiule vână. În speranța că îi scapă pe localnici de inundații, muncitorii au construit adevărate ziduri în fața a zeci de curți din localitatea Terpezița, din județul Dolj. Oamenii sunt însă revoltați că nu pot ieși din curte în siguranță. Cum să ieșim? Vai de noi! Vai de noi! Eu mai am uliță prin spate pe acolo și ies încoace la pod, dar oamenii ăștia de aici... Proiectul de asfaltare include și rigole care să împiedice inundațiile, numai că autoritățile au uitat să creeze și căi de acces. Da, am maica mea 85, bolnavă, nu pot să ies, mă duc ea la dispensar. Suntem practic blocați și e irât. Duce mașina aproape de cimitir pe acolo prin spate, că n-are unde, pe unde să intră. Ea mi-aduce pâine, ea mi-aduce mâncare, că n-am pe unde să trebuie să sar eu pot la 70 de ani să mai sar. Tot ce înseamnă trepte pentru zonele unde, unde e mai dificil și a apărut acel zid și terenul este foarte păcătos, să zicem așa. Amenajarea drumului pe o porțiune de aproximativ 70 de kilometri a costat circa 50 de milioane de euro.